Bună ziua, dragile mele cupioline, și bine v-am găsit la un nou episod Cupio Nails. Sunt Veronica Moraru și vă voi prezenta forma amigdală modernă cu design Lobutin. Vom începe cu pregătirea unghiei naturale. Am luat luciu cu bufferul 80/120 și vom începe partea de dry. Primul capăt pe care îl vom folosi este numărul 10, capătul numărul 10. Folosesc freza Turbo B. O să folosim la o rotație de 10-12.000 rotații pe minut. Începem din centru, ușor circular, zona sinusurilor. Înclinația mandrinei este la 45 de grade față de suprafața mesei și venim paralel în laterale. Tragem întotdeauna de faldul proximal. Ați observat că am curățat din centru spre stânga, iar acum vom opri freza și vom merge în cealaltă direcție, din centru spre dreapta. Nu apăsăm cu capătul de freză pe placa unghială. Vom continua cu capătul 253 la o rotație de 10-12.000. Prelucrăm faldurile laterale, după care rotim degetul. Curățăm în continuare faldurile laterale și faldul proximal, mergând ușor în zona sinusurilor. Următorul capăt, numărul 16, îl folosim doar pentru a ne asigura că toată cuticula a fost curățată, la o turație de 10.000 și pornim într-un singur sens, de la dreapta spre stânga. Scuturăm întotdeauna praful. Suficient. Pentru a înlătura cuticula, vom folosi forfecuța Pro 18 și ușor vom începe să curățăm cuticula, să o eliminăm. Vom menține întotdeauna forfecuța cu lama înclinată la 90 de grade față de faldul proximal. Suficient. Vom lua un șervețel umed și vom înlătura tot praful ca să ne asigurăm că am curățat perfect cuticula. Începem cu soluțiile de pregătire. Nail Prep, care este deshidratorul. Scuturăm bine pensula și aplicăm pe toată suprafața unghiei. Așteptăm să se ventileze, nu suflăm, nu ventilăm asupra degetului. Următoarea soluție este Nail Bonder, care este primerul fără acid. La fel, nu ventilăm, nu suflăm. Îl aplicăm pe toată unghiuța. Următorul pas este Rubber Base, iar ca și nuanță voi folosi roze. Voi aplica o picătură de Rubber Base pe mijlocul unghiei naturale. Îmi voi lua pensula numărul 4 oval cu cristale pentru a-mi întinde pe toată suprafața unghiei rubberul, care îl voi folosi ca gel de bază, care este un produs foarte aderent și nu va avea probleme de lifting. Într-un strat foarte subțire, astfel încât să nu ating cuticula. Băgăm în lampă pentru 60 de secunde. Timpul de polimerizare a rubberului s-a încheiat și vom începe să aplicăm șablonul.
Îmi voi lua forfecuța pentru șabloane. Montarea șablonului. Mai întâi îmi elimin bulina neagră de pe suprafața șablonului. Încerc să-mi conturez frumos partea circulară a șablonului și voi face prima tăietură a șablonului să-mi verific cum trebuie să-l așez. Prima dată trebuie să fie fix sub unghia naturală, ușor ridicat pentru migdala modernă și voi mai decupa în adâncime pentru că am distanță între partea circulară a șablonului și colțul de creștere al unghiei. Verificăm încă o dată. Șablonul meu intră perfect și acum am să observ care sunt liniile care corespund unghiei, colțul unghiei. Aici avem 1,5, în partea cealaltă avem 1. Deci voi îmi decupa șablonul în partea stângă la 1,5 și în partea dreaptă la 1. Îmi elimin urechiușele. Și verific încă o dată. Șablonul meu intră perfect. Din acest moment îl desprind de pe hârtie și îmi voi lipi foarte bine parte peste parte primele aripioare. Îl poziționez sub unghie. Sunt atentă la distanța între urechiușe, să fie de 1,5 cm. Întorc din lateral și lipesc șablonul, scot aerul de sub șablon până în vârful șablonului. Șablonul trebuie să aibă o poziție ușor ridicată. Întorc degetul să văd dacă șablonul este drept. Este drept. Și ne-am pregătit șablonul pentru forma de migdală modernă. Vom face construcția, vom realiza construcția cu noul gel Speedo Builder Gel și voi folosi pensula Oval Premium numărul 1. Îmi voi realiza mai întâi extensia. Cu pensula perpendiculară. Migdala modernă, ea are un unghi de 45 de grade, are vârful înclinat la 45 de grade, așa că pe șablon voi merge drept până în mărimea 5, iar din colțul liniei 5 voi uni cu vârful liniei 7. Mișcările sunt liniare pentru a-mi controla produsul. Voi mai lua încă o cantitate de gel pentru a-mi realiza partea din dreapta și continui la fel până în 5 drept, ca la pătrat, iar din colțul lui 5 voi trece la 45 de grade până în 7. Întorc unghia invers și voi privi perpendicular pentru a-mi verifica grosimea lateralelor. Întorc încă o dată. Mai strâng încă o dată șablonul înainte de a intra în lampă, să mă asigur că nu s-a desfăcut. Și vom polimeriza timp de 60 de secunde. După polimerizarea construcției, strângem construcția între degete și vom scoate șablonul. Întotdeauna deslipim de pe deget aripioarele și strângem șablonul în interior și îl desprindem în jos.
Vom continua să facem negativul patului unghial cu gelul de construcție Supreme Sculpting Gel. Vom lua pensula oval numărul 1 și vom aplica o cantitate de gel și vom realiza negativul patului unghial. Forma cover-ului la migdala modernă este sub formă de migdală cu vârful ascuțit. Ștergem surplusul și vom prelungi mustățile cover-ului până la jumătatea unghiei naturale. Poziția pensulei este perpendiculară și îmi voi înălța cover-ul până la 1,52 mm. Vom polimeriza 60 de secunde în lampă. Luăm o bilă mai mare și o aplicăm în zona cuticulei pentru a realiza apexul. Încălzim și tragem spre vârf. Privind din lateral, apexul trebuie să pice pe o treime din unghia naturală, iar din apex până în vârful cover-ului trebuie să avem arca longitudinală să fie paralelă cu laterala inferioară și cu axul degetului. Voi lua o pensulă mai subțire pentru a-mi așeza uniform cover-ul în zona cuticulei. Vom polimeriza timp de 2 minute. Ștergem stratul de dispersie cu cleaner și vom începe pilirea cover-ului. Primul pas îl numesc diamant și pornim din vârful cover-ului până în apex cu pila paralelă cu suprafața mesei. Pilim zidul. Pila ușor înclinată la 45 de grade, din punctul de stres până în vârf. Și vom finisa și vârful. Ultima pilă de control, din punctul de stres până în vârf. Rotunjim vârful și mergem în partea stângă, astfel încât să am un zid perfect bine pilit. Circular zona cuticulei. Ușor întoarcem. Și cu o presiune ușoară pe apex vom rotunji de la stânga spre dreapta.
finisăm. Întoarcem să vedem dacă este poziționat corect. Și am terminat cu forma cover-ului la migdala modernă. După ce am pilit negativul patului unghial, vom începe designul lobutin prin aplicarea culorii roșii pe construcție, prima dată, culoarea Red Flame. Doar până la baza cover-ului, fără să urcăm pe zid. Pensulăm foarte bine construcția. Și vom polimeriza timp de 60 de secunde la lampă. Deasupra la roșu vom aplica culoarea ultrapigmentat Black, având grijă de data aceasta să urcăm până la nivelul cover-ului. Întoarcem totdeauna din lateral. Iar pentru a ajunge să finalizăm mustățile într-o linie foarte subțire, voi folosi un dot simplu. Am completat cu ultrapigmentat Black toată suprafața construcției, acoperind roșu. Și voi polimeriza timp de 2 minute la lampă, deoarece negru este un gel foarte pigmentat și are nevoie de polimerizare dublă. Vom umple toată partea French-ului cu Speedo Builder Gel. Întoarcem să verificăm grosimea pe laterale. Lampă, 60 secunde. Degresăm unghia și vom începe pilirea. Începem pilirea cu primul pas înclinat la 45 de grade.
întoarce să verificăm grosimea lateralelor. Pentru a curăța zona cuticulei, voi folosi capătul con. Și vom face finisarea. Vom băfui cu bufferul 80 pe 120 ca să finisăm suprafața. Vom pulberiza unghiuța cu cleaner. Ca să ștergem, să eliminăm foarte bine tot praful. Iar pe dedesubt vom avea roșu, designul Louboutin, iar deasupra negru. Și vom aplica finish-ul Super Shiny. Întoarcem unghiuța pentru câteva secunde. Și vom polimeriza timp de 60 de secunde. Vom hidrata zona cuticulei cu uleiul de cuticule Aroma Mango Orange. Și migdala noastră modernă cu designul Louboutin este gata. Cu acest design am terminat episodul din noua serie Cup Your Nails și vă așteptăm să dați subscribe la pagina Cup Your România și să-mi scrieți cu ce model, design, tehnică ați dori să revin în alte episoade. Eu vă mulțumesc și vă urez o zi bună!